Sunt Daniela și vă spun bun găsit tuturor! Astăzi vă propun să facem împreună acest îngeraș vârf de brad cu puteri magice, zic eu. Se spune că atunci când realizezi un lucru de mână, acesta se încarcă cu energia personală. Prin urmare, eu l-am lucrat cu iubire, cu gânduri bune, cu speranță, cu optimism și cu credința că atunci când îl voi pune în brad și îmi voi pune o dorință, aceasta va deveni realitate. Am zis că este un îngeraș vârf de brad pentru că i-am făcut aici, sub fustiță, un suport care se așează pe vârful bradului și astfel fixează acest îngeraș pe brad. De asemenea, acest îngeraș poate fi așezat pe o etajeră lângă o icoană, dar atunci nu mai este necesar suportul de fixare pentru vârful bradului. Totodată, el poate fi dăruit persoanelor dragi. Este un cadou foarte potrivit pentru sărbătorile de iarnă, este plin de semnificații și care, încărcat cu energie pozitivă, așa cum i-am dăruit-o noi în timpul lucrului și așa cum îl oferim, cu iubire, cu speranță, cu optimism, acesta poate realiza miracole atunci când crezi cu adevărat. Totul este posibil de Crăciun. La acest îngeraș folosesc un fir Alize Forever și o croșetă numărul 1,75. Am ales firul acesta pentru că este relativ subțire. Se poate folosi însă orice alt fir de bumbac, mai subțire, mercerizat sau nemercerizat. Încep prin a face capul îngerașului. Încep prin a face un cerculeț magic și pe acest cerculeț fac 6 piciorușe scurte. Strâng acest cerculeț. L-am strâns cât am putut de mult, astfel încât să nu rămână această gaură în mijlocul cercului. Și acum închid acest prim rând cu picioruș alunecat în vârful primului picioruș lucrat. Aici. Pe al doilea rând fac 12 piciorușe semiduble, adică câte 2 piciorușe în fiecare picioruș din rândul anterior. Pentru început ridic un ochi de lanț și acum fac un prim picioruș semidublu. Dau firul după croșetă, mă duc aici în primul picioruș, trag firul de la ghem și trag firul pe toate cele 3 ochiuri de pe croșetă. Și tot aici mai fac un al doilea picioruș semidublu. Mă duc în următorul ochi și fac chiar 2 piciorușe semiduble. Am grijă să prind și acest fir de capăt ca să-l întăresc mai bine. Și fac așa pe toate cele 6 piciorușe. Obțin în final 12 piciorușe semiduble. Închid și acest rând cu picioruș alunecat aici în primul picioruș lucrat. Fac un ochi de lanț ca să marchez trecerea la rândul următor și trec la al treilea rând. Pe al treilea rând voi face 18 piciorușe semiduble pe care le fac așa. În primul picioruș fac un picioruș, pe următorul fac 2 piciorușe și alternez. Odată 1, odată 2, așa pe tot rândul. Încep cu un singur picioruș. Pe următorul ochi fac 2 piciorușe. În următorul unul singur. În următorul 2. Și continui așa până ajung de unde am plecat. Până aici. Am încheiat al treilea rând, trec acum la al patrulea. Ridic un ochi de lanț, acesta îmi marchează mie începutul rândului, ca să nu mă încurc la numărătoare. Deci, practic, eu încep să număr
de la următorul ochi de aici. Pe acest rând vom face 24 de piciorușe și mulțirea o fac așa. Un prim picioruș pe primul picioruș, al doilea picioruș pe al doilea și pe al treilea picioruș fac 2 piciorușe. Deci 3, 4. Întotdeauna cele 2 piciorușe le fac pe acel picioruș unde fac un multiplu de 4 piciorușe. Deci avem 1, 2, 3, 4. În continuare la fel. 1, 2, 3 și 4 tot aici. În continuare, 1, 2, aici fac al treilea și al patrulea și tot așa până la sfârșitul rândului. Obținem astfel 24 de piciorușe. Sunt la sfârșitul rândului, închei acest rând cu picioruș alunecat aici, în primul picioruș lucrat. Trec la următorul rând unde voi face un multiplu de 5 piciorușe. Deci în total voi avea 30 de piciorușe. Și aici regula este aceeași. În primul ochi fac un picioruș, în al doilea tot un picioruș, de data aceasta în al treilea tot un picioruș, iar aici în al patrulea voi face 2 pentru că obțin multiplu de 5. Deci aici fac creșterea. 4, 5. Încă o dată. 1, 2, 3 și acum urmează 4, 5. 4, 5. Merg așa până ajung de unde am plecat. Am ajuns la capătul rândului, închei cu picioruș alunecat și acum voi merge drept. Deci fac câte un picioruș semidublu pe fiecare picioruș din rândul anterior. Și fac așa 7-8 rânduri. Abia după ce lucrez o să-mi dau seama cât iese de mare acest căpșor. Deci facem. Întâi ridic un ochi de lanț ca să delimitez începutul rândului și acum mă duc pe următorul și fac un picioruș semidublu, o să-i zic simplu picioruș, 1, 2, 3 și așa mai departe voi face 30 de piciorușe. Nici nu trebuie să le mai număr, că se vede clar de unde am plecat și unde trebuie să închid. Sunt la sfârșitul celui de-al 7-lea rând lucrat drept. Merg cu piciorușele până aici, la capăt. Și acum închei cu picioruș alunecat sub acest ochi de lanț de început. Consider că este suficient de mare căpșorul, acum încep să scad. Rândurile le-am numărat așa. 1, 2, 3, 4, 5. Până aici au fost acele rânduri de creștere. După acesta am făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rânduri lucrate drept. Acum voi începe să scad numărul de piciorușe de pe fiecare rând și scăderea o fac în sens invers față de creștere. Fac acest ochi de lanț de început, ca să știu că de aici am pornit rândul, și fac creșterea. Acum trebuie să scad piciorușele 4 și 5. Voi face așa. Primul picioruș îl lucrez drept. Al doilea tot drept. Al treilea. Iar al patrulea și al cincilea trebuie să le scad. Acum, scăderea o voi face așa. Intru în al patrulea, trag un ochi pe croșetă, intru în al cincilea, mai trag un ochi pe croșetă și acum închid toate aceste 3 ochiuri printr-un singur picioruș.
Deci în loc de 5 piciorușe am acum 4. Continui. 1, 2, 3 și 4 și 5 le lucrez împreună. 4, 5 și fac din ele un singur picioruș. Merg așa până ajung de unde am plecat. Acum sunt spre sfârșitul rândului, primul rând de scăderi. Continui. 1, 2, 3, 4, 5. Închid cu picioruș alunecat sub acest prim ochi de lanț lucrat. Ridic alt ochi de lanț, deci începutul rândului, și acum din 4 piciorușe voi face 3. Și maniera este aceeași. 1, 2, 3, 4. Încă o dată. 1, 2, 3, 4. Și merg așa în continuare până ajung chiar la capătul rândului, până aici. Acum, în această fază, când deschiderea gâtului este relativ mare, încep să umplu acest căpșor. Și folosesc această umplutură specială pentru păpuși. Umplerea nu o fac definitiv, pentru că urmează să mai lucrez și aș lucra prea greu după aceea. Trec acum la următorul rând de scăderi. Deci fac ochiul de lanț de început și acum din 4 piciorușe trebuie să fac 3. Asta înseamnă că lucrez primul picioruș, al doilea și 3 și 4 le fac împreună. Și merg așa până la capătul rândului. Acum, din 3 piciorușe trebuie să fac 2. Deci îl lucrez pe primul. Și 2 și 3 le fac împreună. 2, 3. Merg așa până la capătul rândului. Acum, în această fază, mai umplu puțin, pentru că acum se umple mai ușor decât la următorul rând. Îndesc cât se poate de bine. Mai merge, zic eu. Am umplut, zic eu, destul de bine. Oricum, această umplutură, atunci când o introducem în soluția de fixat, se va întări și ea mai mult. Acum trec la următorul rând de scădere. Din 2 ochiuri fac 1. Deci voi merge cu piciorușe scăzute consecutive. 1, 2, al doilea și trebuie să am în total 6. Și acum al 6-lea. Și în felul acesta am încheiat căpșorul. Așa arată capul îngerașului. Este puțin mai mare decât în mod obișnuit, dar fiind vorba de vârf de brad și vârful vreau să-l fac mai mare, astfel încât el să iasă în evidență între decorațiunile din brad. Aici e partea de început al rândurilor, pe care voi avea grijă să o așez în spatele îngerașului.
Trec acum să fac bluza îngerașului. Pentru început, pe fiecare ochi din cele 6 cu care am încheiat capul, voi face câte 2 piciorușe duble. Ridic 2 ochiuri de lanț și tot aici mă duc și fac un prim picioruș dublu. Mă duc în următorul și fac 2 piciorușe duble. Și așa, în continuare, până ajung să am 12 piciorușe duble, inclusiv cele 3 ochiuri de lanț cu care am început. Acum 11. Și 12, tot aici. Închid cu picioruș alunecat în vârful ochiurilor de lanț. Aici. Acum voi dubla din nou acest număr de piciorușe, deci voi face 24 de piciorușe duble, câte 2 pe fiecare din piciorușele din rândul anterior. Pentru început, 2 ochiuri de lanț și tot aici mai fac un picioruș dublu. Mă duc în următorul și fac chiar 2 piciorușe duble. Așa pe toate piciorușele din rândul anterior, adică pe toată circumferința. Acum fac 23, 24. Închid rândul cu picioruș alunecat, pe primul picioruș lucrat. Mergem mai departe. Deci consider că am început rândurile pentru bluză de aici, am 1, 2, trec acum la rândul numărul 3. Acest rând tot așa dublează piciorușele din rândul anterior, dar ele sunt grupate în felul următor. 2 piciorușe duble, un ochi de lanț și alte 2 piciorușe duble. Deci fac un prim picioruș format din 2 ochiuri de lanț, tot aici îl fac și pe cel de-al doilea. Fac un ochi de lanț și mă duc pe următorul picioruș și fac chiar 2 piciorușe duble. Acesta este un motiv. Trebuie să fac 12 astfel de motive. Trecerea de la un motiv la celălalt se face direct. Deci pe următorul picioruș fac chiar 2 piciorușe duble. 1, 2, un ochi de lanț și alte 2 piciorușe duble. Am făcut al doilea motiv, trec la următorul. Direct. 2 piciorușe duble, un ochi de lanț și alte 2 piciorușe duble. Merg așa până ajung de unde am plecat. În total trebuie să-mi iasă 12 motive. Acum fac cel de-al 12-lea motiv. Două piciorușe duble, un ochi de lanț și alte 2 piciorușe duble. Închei rândul cu picioruș alunecat. Trec la următorul rând, rândul numărul 4. Acest rând seamănă cu cel din rândul anterior, numai că între cele 2 piciorușe duble avem 2 ochiuri de lanț, iar aceste piciorușe duble sunt repartizate astfel. Un picioruș între cele 2 piciorușe duble din prima jumătate a motivului, un al doilea picioruș sub ochiul de lanț de la jumătatea motivului, 2 ochiuri de lanț
și alte 2 piciorușe duble. Unul pe mijlocul motivului din rândul anterior și unul între cele 2 piciorușe. Haideți să facem. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, un prim picioruș. Pe cel de-al doilea îl fac aici sub ochiul de lanț, la mijlocul motivului. 2 ochiuri de lanț. Următorul picioruș îl fac tot aici, pe mijlocul motivului anterior. Al doilea picioruș îl fac între cele 2 piciorușe, din a doua jumătate a motivului anterior. Aici. Acesta este primul motiv. Mai facem o dată. Motivul următor este acesta. Deci mă duc cu un prim picioruș între cele 2 piciorușe din prima jumătate. Al doilea picioruș îl fac aici, pe mijlocul motivului anterior. Fac 2 ochiuri de lanț. Tot aici următorul picioruș, al treilea. Și al patrulea aici, între cele 2 piciorușe de la motivul din rândul anterior. Și trec la următorul motiv, care este acesta, și lucrez în același fel. Merg așa pe tot rândul. Fac acum și ultimul motiv al acestui rând. În rândul anterior este acesta. Deci mă duc între cele 2 piciorușe, fac un picioruș dublu. Chiar pe mijloc, sub ochiul de lanț, fac un picioruș dublu, un ochi de lanț și alt picioruș dublu. Iar aici, pe ultimele 2 piciorușe din rândul anterior, între ele fac un picioruș dublu. Închei rândul cu picioruș alunecat pe primul picioruș lucrat, pe aceste ochiuri de lanț. Următorul rând, rândul numărul 5. Motivele acestui rând se compun din 3 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 3 piciorușe duble. Acestea vor fi distribuite astfel. Primul din cele 3 piciorușe duble este între cele 2 piciorușe din rândul anterior, de pe prima jumătate a motivului. În acest caz, pentru că suntem la început de rând, fac 2 ochiuri de lanț, primul picioruș. Următoarele 2 le voi face pe mijlocul motivului, sub ochiurile de lanț. Deci aici fac 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și tot aici, tot pe mijlocul motivului, alte 2 piciorușe duble. Am făcut 2 din cea de-a doua jumătate, îl fac și pe al treilea între aceste 2 piciorușe ale motivului. Și am încheiat motivul. Trec la următorul. Primul picioruș îl fac între cele 2 piciorușe de la motivul următor. Următoarele 2 le fac pe mijlocul motivului. Două ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe tot aici. Al treilea, de la ultima jumătate a acestui motiv, am zis că îl fac între cele 2 piciorușe din rândul anterior. Și trec la următorul motiv și fac la fel. 3 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț, 3 piciorușe duble. Așa pe tot rândul, pe toată circumferința, până ajungem de unde am plecat. Sunt la ultimul motiv al acestui rând, îl fac acum și pe acesta. Deci primul picioruș din cele 3 îl fac aici, între cele 2 piciorușe din prima jumătate a motivului. Următoarele 2 piciorușe le fac chiar pe mijlocul motivului, sub acest ochi de lanț.
2 ochiuri de lanț, tot aici pe mijlocul motivului mai fac 2 piciorușe duble, al treilea picioruș din cea de-a doua jumătate a motivului îl fac între cele 2 piciorușe din jumătatea cealaltă a motivului, aici. Și acum închid rândul cu picioruș alunecat în primul picioruș lucrat. Trec acum la rândul numărul 6. Acest rând seamănă cu cel anterior, numai că de data aceasta vom avea în prima jumătate a motivului 4 piciorușe duble, apoi 2 ochiuri de lanț și alte 4 piciorușe duble. Aceste piciorușe se distribuie astfel: câte un picioruș între piciorușele duble din prima jumătate a motivului din rândul anterior, pe mijlocul motivului fac 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble, iar ultimile 2 piciorușe le fac între cele 3 piciorușe din rândul anterior, din a doua jumătate a motivului. Haideți să facem. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, un prim picioruș, care îl consider poziționat între primul și al doilea picioruș de la motivul anterior. Cel de-al doilea picioruș îl fac între al doilea și al treilea picioruș. Pe mijlocul motivului fac 2 piciorușe duble. Două ochiuri de lanț și tot aici pe mijloc încă 2 piciorușe duble. Iar ultimile 2 piciorușe le poziționez între cele 3 piciorușe din rândul anterior. Unu, 2. Și astfel am în total 4 piciorușe în prima jumătate a motivului, apoi 2 ochiuri de lanț și alte 4 piciorușe în a doua jumătate a motivului. Mai facem o dată acest motiv. Deci primele 2 piciorușe le poziționez între primul și al doilea picioruș și al doilea și al treilea din rândul anterior. Primul. Acum îl fac pe al doilea. Mă duc pe mijlocul motivului, fac 2 piciorușe duble. Două ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble tot aici. Următoarele 2 piciorușe și ultimile de la acest motiv le poziționez între piciorușele din rândul anterior. Deci odată aici și al doilea între următoarele 2 piciorușe. Am terminat și cel de-al doilea motiv. Merg așa pe toată circumferința cu aceste motive până ajung de unde am plecat. Fac acum ultimul motiv al acestui rând. Deci motivul din rândul anterior este acesta, cu 3 piciorușe într-o parte, 3 în cealaltă. Între primele 3 piciorușe fac 2 piciorușe duble, o dată între primele 2 și o dată între următoarele 2. Pe mijlocul motivului fac 2 piciorușe duble, două ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble. Și acum pe ultimile 3 piciorușe mai fac 2 piciorușe. Închei cu picioruș alunecat, aici, pe aceste ochiuri de lanț, adică în primul picioruș pe care l-am lucrat în rândul anterior. Trec acum la rândul numărul 7.
Motivele de pe acest rând se compun fiecare din 5 piciorușe duble, 2 ochiuri de lan și 5 piciorușe duble. Primele 3 piciorușe sunt poziționate pe spațiile dintre piciorușele duble din rândul anterior. Pe vârf, pe mijlocul motivului, am 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble, iar în a doua jumătate a motivului vom avea 3 piciorușe duble poziționate pe spațiile dintre cele 4 piciorușe din rândul anterior. Haideți să facem. 3 ochiuri de lanț, un prim picioruș dublu pe care l-am considerat poziționat între primul și al doilea picioruș. Fac acum al doilea picioruș. Pe spațiul dintre următoarele piciorușe fac al treilea picioruș. Pe mijlocul motivului fac 2 piciorușe duble. Două ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble. Iar pe următoarele 4 piciorușe din a doua jumătate a motivului voi face următoarele 3 piciorușe ale motivului acesta, între spațiile dintre piciorușe. Odată un picioruș, apoi în spațiul următor, dintre următoarele piciorușe, alt picioruș și ultimul, al cincilea din a doua jumătate a acestui motiv, aici, între următoarele piciorușe. Trecerea la următorul motiv se face direct. Deci voi face așa, în primă fază 3 piciorușe duble, între spațiile dintre piciorușele din rândul anterior. Motivul este acesta. Deci am 1, 2, 3. Pe mijloc 2 piciorușe duble, două ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble. Și acum pe jumătatea cealaltă a motivului mai am de făcut 3 piciorușe duble între spațiile dintre piciorușele din rândul anterior. Și am încheiat și acest motiv. Merg așa pe toate motivele până ajung de unde am plecat. Fac acum ultimul motiv al acestui rând și practic este ultimul motiv de la această platcă a rochiței îngerașului sau bluză, cum considerați dumneavoastră. Ultimul motiv este acesta, care pe rândul anterior are 4 piciorușe duble, 2 ochiuri de lan și alte 4 piciorușe, iar acum ultimul motiv este format din 5 piciorușe, 2 ochiuri de lanț și alte 5 piciorușe. Practic de la un rând la altul s-a crescut cu o pereche de piciorușe. Începem. Primul picioruș îl fac între primul și al doilea picioruș al motivului. Următorul, al doilea. Acum al treilea, al patrulea și al cincilea îl fac pe mijlocul motivului. Două ochiuri de lanț și am încheiat prima jumătate, 5 piciorușe. Și acum le mai fac pe următoarele 5. Primele 2 le fac tot aici pe mijlocul motivului. Și următoarele 3 între piciorușele din rândul anterior. Am încheiat motivul, închei rândul cu picioruș alunecat. După ce voi termina de lucrat întreaga rochiță, această platcă o voi bordura cu un fir auriu.
Fac acum un rând pregătitor pentru această bordurare. Un rând care constă din 3 ochiuri de lanț, prinse aici între motive, un picioruș scurt între cele 5 motive, practic pe al treilea picioruș din cele 5 motive, 3 ochiuri de lanț, pe mijlocul motivului fac un picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, un picioruș scurt pe mijlocul acestui segment, practic în al treilea picioruș din cele 5, 1, 2, 3, aici, 3 ochiuri de lanț, mă duc între motive, 3 ochiuri de lanț și continui cu aceste bride. Deci, practic, sunt bride formate din 3 ochiuri de lanț pe care le prind cu piciorușe scurte. 1, 2 le sar, în al treilea lucrez, picioruș scurt. Mă duc pe mijloc acum, picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, mă duc pe al treilea picioruș din cele 5, 1, 2, 3, 3 ochiuri de lanț, mă duc acum între motive, picioruș scurt și merg așa în continuare pe toată circumferința până ajung de unde am plecat, până aici. Sunt la ultima bridă de la acest rând de bride, fac 3 ochiuri de lanț, pe care le închid la baza primei bride cu picioruș scurt. Mai fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Îl strâng puțin și acest fir o să-l ascund când vin și fac bordurarea. Aceasta este platca de la rochia îngerașului.